Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft Single Player. Numele meu este, dacă nu știți, Alex Gaming și astăzi vom juca Minecraft Single Player. Să începem. Am uitat să vă prezint pe cineva, fratele meu numit și Ianis. Salutare! Așa. Și să începem. Da. Hai să ne facem o casă. Dăm zi, că nu vreau să ne facă noapte. Și să facem și din astea, de niște scări. Quartz, black, da. Și deocamdată cam atât. Am să-mi fac o căsuță mai mică și chestii din asta, fiindcă n-are rost să-mi fac una mare și chestii de astea. Mai cam bunul ăsta. Să dăm altul. Așa. Pe aici să vedem. Da. Ce zici? E bun pe aici? Da. Hai că facem așa. Pac, pac. Bun. Și da, dacă tot filmez, m-am gândit să fac un mod interesant care am văzut la mai mulți prieteni de mei și m-am gândit să-l pun și eu pe internet, deoarece mi se pare super mega interesant. Cred că deja îl știți, fiindcă foarte mulți gameri cred că l-au făcut. Așa că da. Se numește Lucky Block și îți dă tot felul de prostii din blocuri care sunt inscripționate cu semnul întrebării și mai multe nu vă spun, fiindcă nu vreau să stric surpriza. Terminăm casa și pe aia ne apucăm noi de dormat și spart și toate ce. Da, mă pricep ce să zic. Să stai că facem așa. Și facem așa, așa, așa. Și de aici facem așa, așa, așa. Sau aici punem geamul. Punem așa, opa. Și aici punem geamul. Arată drăguț, cred eu. Ce zici, arată drăguț? Da. De lăguț, arată de gluț. Da. Merge. O casă. La viteză, fiindcă Ar trebui să facem clase, da. logic. Să faci și geamul. Îți fac și geam. Așa. Merge. Deci o să pui lemn. Pe logică punem. Fac laminat frumos, frumos. Da. Și să încep să și sparg. Și da,
N-am mai pus filmări de mult timp, fiindcă am fost și în vacanță și Total. chestii de-astea, plecați, mai fă teme de la școală, nu prea le-ar norocul să le bată și chestii de-astea. Da. Și vreau să fac negru cu alb, fiindcă după mine arată destul de bine împreună. Și eu zic că arată de fel. Arată. Și hai să vedem acum. Încă nu o prindem. Ce? Casa. Durează. Logic. Da, arată. Îmi fac o casă așa pentru... Da, când... Dacă vine noapte și eu sunt pe Survivor, să amâne să vin și fac chestia asta. Și astea nici nu le mai țin. Pentru că faci acoperiș. Fac direct pe aici. Că casa mare nasol, n-ai ce spui în ea. Păi, așa cum să vedem. Trebuie să acoperim. Să facem codul mai sus. Ca să nu când intru în casă să-mi dau cu capul în tavan. Da, în tavan. Da. După mine cred că arată bine. Tu ce Deci zici? ca să dau... Da, e fain. Da. O să recunoaște. Și acolo e. Așa. Așa, mă, așa. Acum e fain. Merge, nu-i fain. Nu-i extraordinar. Mă merge. Pentru zombie, normal. Pentru așa, la buză, mâna mea. Da, și pentru zombie. Că dacă stai în survivor fără casă, să moari. Logic. Și dacă mă stau în mie casa, o să fac tot tematica aia alb, negru. Fiindcă nu mai am chef să mai schimb. Și... uite așa. O să fac diferit puțin de jos, fiindcă zic eu nu prea arată bine și sus și jos tot la fel. Tu ce zici? E adevărat. Măi, dacă tu zici, e bine. Știu. E bine, dacă tu zici. Așa? Așa, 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 așa. Bă, mie îmi place, Și mie. merge. Bun, acum să testăm modul Lucky Lucky Block. Block. Da. Și eu am încercat, este foarte mișto. Să pun și 4. Mă lasă să pun fiindcă am pus deja glowstone-ul. Atunci aici. Punem 2 paturi. Sau doar. Așa. Modific, fac ziua. Și da. Hai să trecem la treabă. Acesta este. Și să începem.
Vreau să fac o piramidă Lucky Block și pe aia să o sparg cu toată. Știu că am să mor de vreo nenumărate ori. Da. Faza e să ne distrăm. Ba-bam! Să-mi pun și niște uși. Și un chest, da, cum bine ai zis tu. Da. Dragă domnule. Da, 3 uși. Cine face mai fain ca mine, pa, pa, pa. Da, așa. Da, da. Da, toate se deschid în felul lor. Ia, ia. Fiecare cum poate, cum apucă, dă-i tot. Da. Hai să mergem pe survival, să-mi las toate lucrurile în casă. Dar n-ai ce. Dă-le acolo, aruncare! Hai, lasă-le acolo. Și să trecem la treabă. Mulțumesc. Asta. Bun. Văd că până acum n-am murit deloc sau n-am primit ceva. Asta nu vreau să spun, aceea arată, așa că trec mai departe. What the fuck? What the fuck? Și am și 2 bule. Am 2 bule. Am și lavă. Merge. Am crezut că sunt encantate. Chest? Mulțumesc. Pun toate lucrurile aproximativ nefolositoare. Eu știu să mai am nevoie. Așa. What the fuck? What the fuck? It's only shit. Bobina lui măta. Uite, acum nu era bine să pun ele acolo. Că mâniștul ăsta vine și ne bate. Ne bate în casa noastră, mă. Dacă n-aveai ușă... Nu, hai că mănânc eu mărul ăsta, mă, și ies afară la tine, mă, câine. Mă fut eu pe mătă, ești tare, mă? Hai, hai. E cam tare. Lasă-mă în pace, pleacă acasă. De ce a făcut? Marș, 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 marș. Marș, marș că-ți sparg ficatul în tine, mă. Ah, futut. Aici să stai, câine! Ești doar un câine! Au, ba nu e un câine? Nu, hai mă, ești tare acum. Ia vino, mă. Acolo să stai, acolo. Așa, așa, bum. What the fuck? Mă, ești unde dracu ai fost și tu? Pe mine mă omoară ăsta și pe tine să te plimbi prin casă. Cine? Bă, pe mine? Eu îmi dau viața aici, mă omoară. Să știi că nu doar figurativ îmi dau viața. Da, mor, tot, bobul măta, te-a făcut prost. Da, fut ciocolată. Mă dau pe creativ și mi fut. Îmi pălesc 2 săbi. Moare. Nu moare, putrădește. Da. E deja mort pe zombie. Dar are multe itemi. Unde? What the fuck, unde da? A dispărut. Doamne, ție-ți mulțumim. Ți-am să apară, tu. Da. Te omor. Ce să ne luăm armura. Unde-i sabia? Uite, vedeam că nu mai găsesc. Wow, what the fuck, frate, n-am scăpat de unul, vine altul. Un zombie mare. Uite, gigant, uite. Când eu... Ia, unde-i? A dispărut. Doamne. Nu știu bună, frate. Doamne, tu e un zombie. Mulțumim. Unde-i? De frică, mă, știa că vine mă. Care? Uite, ai și cască, ai și cască. Și cască. Da, mă, acum să vină și Hercule, mă, că tu nu mă bat. Bine, de fapt, Da. mă bat. Ia, uite sabia. Nu stai, mă, că parcă aveam o sabie enchantată, fain pe aici. Ia, asta. Hap de...
Așa, 127, știu că e maxim 127. Îmi fac una și când pălesc una la cineva după ceafă, îi pușcă vena după cap, amudare. Acum am un pic să scriu și la noapte, în somn. Și în gând. Dacă trebuie. Nu că mă scoli. Nici eu te scol. Lasă-mă, bă. 23, da. Mă întreb dacă se merge mai mult ea. Nu, No. Eu apăs am 9. încercat. Da, eu apăs 9 și îmi vine așa. Da. E Infinity. Cu Infinity Atât. cred că nu se mai De bate magie. niciodată. Magie. Mate. Da. Adică, fă, what? Na, mă, cine e mai tare ca Jay, mă? Acum vine... Mat. Mat? Deci, ăștia au fost mai... Tare. Deci, da. Nu trebuia să fac Să schema asta. Schema țin spre bun, spre rău, spre rău. Dar nu-i nimic. Sunt învățat cu durerea. Mă bine că nu. Unde e sabia aia? Cred că ar trebui să intru în casă, fiindcă zombie vor Dar să de mă... pe soare. Dar mă. Noaptea-i fain, mă. Noaptea-i fain, mă. Hai și papuci de gold. Noaptea-i fain, mă. Așa. Vine zombiul. Să sugă. No, hai, amu, hai. Am sabia lui... Mă, dacă ia. Pac. Am. Ia. O zbura la măsa. Oh, ce frumos ești tu. Și pula. Așa. Să trecem mai departe. Oh, or. Pești. Doi fier, hai. Încă unul jos. Jos. Nu. Am să fac cu fier. Cu diamond. Uh-huh. Vai și aici ai I'll diamond. just find diamond. Nu vreau asta, nu vreau Creativ, asta. creativ. Nu vreau asta, așa. Ce noroc ai. Da, deci e o distracție totală cu Lucky Block-ul ăsta. Bă, dar vine peste. Ce what the fuck zice? La cap. Uită-te în sus, bună asta. Destul. Dar nu prea bună pentru mine. Muhaha. Bun, acum dispare. A, lasă, vezi Da, acolo. ce putere am în brațe, te rog frumos să-mi te sperii. Și ești musculos, măcar. Da, deci măcar. Mamă, Pot să mamă, fac vai, un m-a speriu. speriat. Unde? Uai, Bun, lasă deja, hai, că... Îl dăm ziua, fiindcă noaptea nu cam puiește. ia uite. Ce a zombie? Tu dă mie foc, mă, tu știi cine e eu, mă? O, fă și tânătă acolo. What the fuck? Crepăr. Tămărul și crepărul și Crapper, ca rapper. crisp. Cine-i script? Crisp. Ce mă, what the fuck? Tămărul și crisp. Fine. Ce? În modul în care te-a omorât ea, mă. Ah. I'll just find diamond. Oh, și ce-s Tot m-a sărit în oameni. O explodat. Hai să trecem mai departe. Hop, stai că nu pot să bag pe creativ. Ia ender chest-ul. Ia ender chest-ul. Sau două, nu. Două numai. Ce mai luăm? Un bloc. Stai că punem două ender chest-uri. Și bagi în ce? Da. Trebuia să pui în casă unul. Tot. Tot pune. În afară de sabie, că avem nevoie de ea. Lucky Block. Găini. Diamond! Găini care fac diamond. I love găini. Oh, ce frumos ești tu, merit doar să mori. Aia e adevărat, Ana. Nu ziceam că
interesat așa. Pac, pac. Ia, uite, ce? Da. Uai, Am bule! Nu, sunt doar ochi. Ăștia sunt bule! și ai și pampuci, mă. Pampuci. Am pampuci. Pantaloni, Am adică, de pampucii. diamond. Am pampucii pampucilor. Da. Da, bă, i-am. Ai ender chest. What? Cât m-am dorit să am o vacă! Și vine fix în capul tău. Tum. Cât m-am dorit să am o vacă! Doar o vacă! O vacă! Nu fugi Bă, de... mori, Nu fugi mori! de stăpânul tău! Adorabil! Bă, nu, nu muri, mă! O vacă! De ce? Vaca mea! Te omoră vaca. O vacă din ea sânțută. Da, M-am făcut un cap în spină, i-am franjurat-o toată. da. Logică, mă, vezi tu, mă? Și cu sabia ta aia enchantată, cred că numai... Aici. What? What the fuck? Mr. Ia Rainbow! sabie, ia sabia. Mr. Rainbow în Și dă-i în vacă, să vezi ce pică. Vacă? În vacă, da, în vacă. Uite. Mă, cărniță. Cu cărniță. Mr. Rainbow! Domnule, bine ați venit. Ce mai ziceți că faceți? Da. Și o fac bine. Nu? Nu cumva să te întorci cu fundul la mine. Uite-te în ochii mei, așa. Ce mai faci? Ei, nu fugi de mine. Împinge încolo, împinge încolo. Fiecare... Și sparge astea. Prima dată. Dă-mă încolo, lasă-le să fie liber. Au. Re? Da. Tu, dragă domnule, te numești Lucky Pig? Uită-te la mine că vorbesc cu tine. Nu fugi. Nu fugi de tatăl tău. De omul care te-a găsit într-o cutie misterioasă. What? What the fuck? Ia să vedem ce Pikachu. Bob. Iară Bob, băi, tu, ce What? What the fuck, frate? Ia asta. Mori Da, așa, ia mori. îngheța. Îngheța. Și acum, să fii sănătos! Iau, ai temele lui. Bine, mă, bine. Și sabia lui. E mai bună sabia mea. Mamă, Faci tu... ia săgeata aia. Ai luat ăia. Îngheța. Ce Dumnezeu ia. Un creeper de ăla care Dă-mă! explodează tare, da. Oai, da, mă, ești nebun. Numai la noi trebuia să mai... Ăla te omoră pe tine. Și cum mai ești acum? Nu, Creativ! Adio, vreau să spun ceva. V-am iubit! What the fuck, deci e o distracție totală. Să tot cazi. Să cazi în voi, ok? Bun, stați, că încă nu s-a terminat. Deși fratele meu pleacă, Ba, nu plec. eu tot mai... Lucky Sheep. Lucky, vin aici, bitch. Nu. Și unde am rămas? A, da. Să nu pleci cât eu n-am terminat. Deci da, nici nu mai am loc. Bă, da, nu ca săbiuze. Dă-l mă încolo. Mamă, ce... TNT. Mamă, TNT! TNT. Cu ce se aprind TNT-urile? Doar cu... Cu letter. Nu cu și din asta, Cu nu letter. cu din aia, știu. Letter. Letter. Uite. Nu, ăla-i torță. Da, mă, Și cu torță poți. și cu torță, nu zici tu mie, mă, că tu de la mine ai învățat, mă, să fac. Să te joci mai clar, de fapt. Și acum să facem o explozie. De fapt, m-am gândit mai bine de ce să facem explozie. Facem mai departe, dacă... Oh, aici. Moare Mr. Rainbow și nu dorim asta. Hai să facem din nou zi. Drrr, unde e plecat tati? Ajunge. Ce faci? Uberboost. Prea bun, prea ca la... Să nu Țară. zic unde. Las, țară.
Nu-i gata. Nu și nu. Așa. Securete. Nu e nicio șansă. Așa. Așa. Ce scrie? Nu dai seama. Lucky Block. Ah. Bă, explodează. Eu zic să explode. Eu zic să explodeze, Alex. Știi care e faza? Eu o să fiu lucky dacă mai trăiesc după ce o să explodez toate astea. Aia e cam toată faza. Bă, lucky. Și Bă, trebuia să bag și un capa, dar lasă-l acum. explodăm. Să știi că hai să explodăm. Nu, să Pune pe începem de la început, să începem de la Așa mă, e restie. Bă, ce problemă avem cu internetul, fratele meu. Nu, lag de la... de la... ăla. Nu, trebuie să încep de la început, de acolo, de la pământ. Mamă, ce lag avem de la... RDF și nu. Nu de la RD. Da, și-am revenit. Nu, trebuie să încep jos, Da, acolo. mă, că știu. Deșteptule. Am și aprins-o, da. Și acum, să vedem cât de lucky suntem noi. Ah, Da, am făcut piscina. acum de... Survival. Mamă, ce lag de... Hai, mai avem de sport. No, What the fuck? no, nu m-a aruncat departe, no. Dar Și-am de mai ce? făcut o piscină. Aia e naturală. Da, natural. Și tot mai avem de sport. What? Căluci! What the fuck? A fost din ăla. Da. Da, și am avut căluci și acum nu mai avem căluci. Hai Da. să moară caii mei. Hei, să fie acum una. Da, Unu. dra. Iau. Nu mai ești. Și am și un măgar. Ăla ești tu. E, nu sunt eu. Nu ești. Doar persoană. Ei. Ce? Și avem încă companie de Creativ, asigurări. creativ. Ce noroc. Mi-a fost... Nu. Deci ați murit. Dă-vă. Da. Pune. Adio, itenelor bune. Sabia. Tot De-i, e. fără De-i ce resentimente. masche. Bă, ce faci? Dragă domnule, vreți să semnați o companie pe 16 ani cu mine? Da, cu tine vorbesc. Nu tu, mă. Poftim atunci, sabia de cel mai prost copil. Asta tu dați ani. Nu, ce dați. Mai omorât un căluț. Ia sâmțătule. Și ai... Mură. De. Da, las-o, dă un... Că pot să-mi fac. Da, nu din nou, frate. Deci groapa asta trebuia stopată să-mi bag, dacă nu. Da, și cam aici. Oh, ce fac? Ah. Mină naturală. Și aici încheiem și episodul nostru cu Lucky Block. Sper că v-a plăcut. Este o nebunie totală aici. Da. Dar am semnat cu aceste oi să facă curat pe 16 ani. Da. Și să-mi facă piscina. Da. Cam asta a fost. Nu uitați să vă abonați, să dați like. Și dacă voi primi mai multe like-uri sau mai mulți abonați, mă veți încuraja să pun și mai multe videoclipuri cu moduri și alte chestii din astea. Până data viitoare, Alex Gaming vă salut! Și eu.